Arta devine noul refugiu de investiții. Peste 1 milion de euro cheltuiți într-o singură licitație la București. Fenomenul este în creștere, mai ales în rândul tinerilor. Paradox românesc, arta devine tot mai clar o alternativă la investițiile clasice, cu randamentele stabile și un interes crescut din partea cumpărătorilor tineri. În luna iunie, colecționarii din Balcani au investit peste 1,5 milioane de euro în artă, adică echivalentul la 150 de salarii medii în regiune. România, să știți, conduce clasamentul cu aproape 1 milion de euro în adjudecări doar într-o singură licitație, urmată de Bulgaria și Croația, ambele în creștere față de anul trecut. Anca Bejan, reprezentantul unei galerii de artă, este în platoul Banii azi. Bună ziua! Bună ziua, mulțumesc pentru invitație. Și eu. E clar că investitorii sunt așa un pic temători în acest context în care se află economia și fiscalitatea României, dar pe de altă parte, uite, văd că tinerii se pregătesc pentru pensie, ca să zic așa, și fac investiții în artă. Da, și spuneai paradoxal, însă doar pare paradoxal, nu este, pentru că investitorii cu o educație știu că arta este o metodă extrem de sigură pentru o investiție pe termen lung, nu se devalorizează operele de artă, nu suntem în pericol în funcție de schimbările prin care trecem Sunt investiții, așadar le numim noi inteligente până la urmă pe termen lung. Un soi de smart shopping, aș putea spune, că faci în momentul în care investești în artă, inclusiv în artă contemporană, pe care o poți cumpăra un tablou, să zicem, nu știu, 2000 de euro. Avem prețuri extrem de accesibile de pornire în toate licitațiile. Avem chiar și licitații cu prețuri de pornire unice de 100 de euro, fără rezerve, așa cum se întâmplă în 8 și 10 iulie. Sunt aspecte foarte importante prin care noi educăm și așa se și formează acest segment de tineri colecționari, pentru că există un segment de tineri colecționari în creștere, care este stimulat, iată, și de genul acesta de evenimente cu prețuri de pornire extrem de accesibile, unde se regăsesc și opere ale marilor artiști. Dacă e să vorbim în procente, cât sunt investitorii tradiționali, cât sunt cei noi? Nu știu, din păcate, să vă ofer așa un procent, dar este firesc să se reîmprospăteze și noi credem că tot ce facem la Palatul Cesianu Racovița, atât cu activitatea de galerie, care este un muzeu viu cu intrare liberă în permanență, suntem una dintre foarte puținele casele de licitații internațional care oferă expozițiile pentru toate evenimentele cu intrare liberă pe o perioadă de 3 săptămâni, poate chiar o lună. Așadar, oferim posibilitatea de educare a segmentului tânăr, iubitor de artă, care vede cât de accesibilă este investiția în artă, cât de sigură și care are ocazia să vadă opere rare, foarte puțin cunoscute, unele chiar secrete, care sunt și au fost captive în colecții private. Așadar, oferim și ocazia de a le arăta publicului. Ele nu sunt expuse în muzee sau sunt foarte rare expuse într-un circuit public. Iată, așadar... Dar ele nu sunt scoase la vânzare sau sunt și ele sunt scoase la vânzare, asta spun. Toate evenimentele noastre oferă, pe lângă posibilitatea colecționarilor de artă să facă genul acesta de achiziții, oferă și publicului mai puțin format și educat în acest sens să vadă cât de accesibilă este investiția în artă și, dacă nu își poate permite momentan, măcar să se educe și să vadă aceste... Eu am o întrebare. Un credit de nevoi personale pentru a-ți cumpăra un tablou, nu știu, de Tonița sau Aman, poți să faci? Avem, apropo de tinerii colecționari, avem un obicei al casei pe care nici nu știu dacă greșesc că îl fac public acum, dar oferim posibilitatea tinerilor sufletiști, colecționari, iubitori de artă, de a achiziționa și în sistem de rate. Nu este un sistem public sau, mă rog, nu avem sistemul acesta pe care îl găsim în alte magazine de achiziție în rate. Generăm noi un sistem intern prin care oferim și această posibilitate. Ca un soi de stimulent, practic, exact. Că nu faci reducere la, nu știu, un tablou. Da. Cât plătești? Nu știu, plătești impozit în momentul în care
care cumperi un asemenea tablou? Sunt niște costuri în spate? Firește că sunt, însă Casa de Licitații, noi avem oricum și magazin cu vânzare de artă pe loc, generează un tip de comerț care este foarte relaxat din multe puncte de vedere. În primul rând este sigur că îți oferă evaluare și documente. Și un fake. Exact, dar îți oferă și posibilitatea de a negocia într-un fel prin acest intermediar care este casa de licitații sau magazinul de artă, de a negocia cu deponentul, cu vânzătorul, comisioane, ceea ce în acest spațiu atât de sigur poți face foarte relaxat. Și dacă nu ești un conesor și vrei pur și simplu, ai niște cash disponibil și vrei să-ți cumperi, poți să vii și ești îndrumat să cumperi ce trebuie sau... Îmi doresc din suflet ca lumea să știe că Palatul Cesianu Racoviță, care se află vis-a-vis de Muzeul Aman, lângă Ateneu, lângă Muzeul de Artă al României, este acest spațiu, cum spuneam, muzeu viu cu intrare permanent liberă, care oferă publicului opere foarte puțin cunoscute, unde am pățit și am văzut de foarte multe ori cu ochii mei oameni care erau în trecere, pur și simplu, se îndrăgosteau de anumite, aflau că da, sunt la vânzare pe loc și colegi de-ai mei, sigur că le ieșeau în întâmpinare și le spuneau, dacă doriți, știți că am putea să. Pentru că, într-adevăr, vezi eticheta de preț și nu-ți poți imagina că se poate negocia. Două întrebări mai am la dispoziție și cred că nu știu cât timp la dispoziție. Aș vrea să facem rapid o paralelă între Bulgaria, Croația, România, dacă reușim să fim un model pe partea aceasta de sud-est a Europei. Da, pentru că am reușit în acești 18 ani de existență să formăm o piață de artă în România, să educăm un public pentru asta și să oferim o platformă care să cuprindă toate mecanismele necesare pentru a face asta și noi suntem o piață tânără, dar și vecinii noștri, Bulgaria și Croația, anumiți anterior, sunt de asemenea, astfel încât nu ne-a fost greu, uimitor, ca în doar 3 ani acolo să fim lideri de piață. Dar cum putem să multiplicăm modelul de la București în alte localități? Și mă gândesc la Cluj, mă gândesc la Iași, Oradea, ca să dezvoltăm puțin și zona aceea. Eu cred că asta se întâmplă aproape de la sine, deși, într-adevăr, mi se pare că este foarte puțin promovat și sunt foarte puțin promovate aceste activități, dar să ne uităm și la Timișoara, ce se întâmplă cu Art Encounters de 10 ani încoace, cred că sunt 10 ani, unde efervescența creată de genul acesta de mișcări au stimulat foarte mult investițiile. Exact. Aproape pe nesimțite, pentru că nu ne dăm seama că asta le-a generat, dar da, se întâmplă. Da, cultura aduce bani la bugetul local, dar și la bugetul de stat. Vorbim în Bulgaria de o creștere a pieței de peste 25% și în Croația de 8% doar deocamdată, dar aceste cifre sunt în creștere. Mulțumesc mult, Anca Bejan, pentru prezența la Bani azi și vă mai aștept aici, că mai avem ce discuta.